Uneori te simți atât de singur, atât de gol, atât de trist într-o lume atât de frumoasă. Dar ține minte, secretul este să accepti situația și să nu te oprești niciodată. Din a fi recunoscător pentru tot ce ai. Din a lupta în fiecare zi pentru visul tău. Focus, focus și ar focus. Dar trebuie să recunosc că... E greu să spun ce simt, dar întotdeauna o fac. Hienele mănâncă sufletul până în stomac. Nu stop în căutare de leac. Văd în întuneric, sunt liliac. Strig la lună, văd colac. Sunt înger și demonul, mă prefac. Sunt zile în care beau ap, zile în care beau jack. Zile în care subit, zile în care doar zac. Zile în care mă refac și refuz să mă complac. Ce să aleg între apolinic și dionisiac? Salutare budinașilor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Pe acest episod o să combin din nou două animale ca să vedem ce primim ca și rezultat. Dar înainte de asta, să nu uitați să rupeți cu toții butonul de subscribe, să apăsați acolo pe clopoțel, foarte important să aveți notificările activate și să nu uitați și de un like. Rupeți cu toții butonul de like în această clipă! Bun, și este noapte din nou, băi, deci a venit noaptea și nu am somn și l-am lăsat iarăși pe vecinul ăsta meu să doarmă. A venit la mine și mi-a zis, Houdini, nu mă lași și pe mine să dorm puțin, că mi-e somn de nu mai pot, am lucrat toată ziua la grădină și m-aș pune să dorm, dar din păcate încă nu mi-am reparat casa, așa că, bam, o să-l las aici să doarmă pe vecinul meu. Și mă duc să văd ce se mai împlântă pe aici. Opa, să văd ce mai face domnul cercetător, pe unde își mai face viacul. Văd că nu mai lucrează nimeni, băi, la grădinuțe. Ok, am înțeles. Deci toată lumea este la somn, în afară de nebuni ăștia de aici, băi, de la fermă. Deci ăștia n-au nicio treabă, bă. Salutare vecinilor! Aveți și voi somn în seara aceasta sau sal? Am înțeles, băi, vi-e frică să nu vă fure cineva vacile? Sau care-i faza? Stați, băi, liniștiți că nu vi le fură nimeni.
Doamne, ce fricoși sunt ăștia hudinașilor! Li frică să nu cumva să vină cineva să le fure vaca din ăsta, din garaj de aici. Ai de capul meu. Unde este domnul cercetător, că nu-l mai văd pe aici? Domnule cercetător, băi, văd acolo ochelarul, bă. Domnule cercetător, nu te ascunde că te văd. Domnule cercetător, gata, băi, l-am văzut, hodinașilor. Este acolo domnul cercetător. Te salut, domnule cercetător. Da, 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 pe tine, te stric, te salut, barosane. Tot la vaci? N-ai mai găsit nimica? Lasă că tot la vaci rămâi. Băi, domnul cercetător încearcă el să găsească acolo o grămadă de chestii, să cerceteze, să facă el șumecherii, băi, ca să scape de vaci, da? Se pare că tot la vaci. De fapt, el cred că lucrează împreună cu vecinii ăștia dubioși acolo la vaci, bă. Eu așa cred. Ce faceți, prieteni buni? Ce mai faceți voi? Răniți aici oițele? Mamă, aveți și băcuța asta aici, aveți două băcuțe, forță! Așa, băi, așa. Da, barosane, îți dai seama, am ieșit și eu să mă plimb. M-a întrebat vecinul că de ce am ieșit de la ora aceasta afară. Păi am ieșit și eu la o plimbare așa, să dau și eu o fugă pe aici, să fac și eu niște jogging. Plimbarea de seară, băi, ca să pot să dorm mai bine. Mai ales că l-am lăsat pe bunul nostru vecin care lucrează acolo la grădinuță, l-am lăsat să doarmă la mine pentru că încă nu și-a reparat casa, așa că am